Piesa din această aplicație este o furcă suport. Se observă geometria, este o geometrie relativ complicată, cel puțin la prima vedere. Modelarea se poate face în modulul de suprafețe, adică în generativ shape design sau, desigur, în modulul de solide pentru modelarea solidelor, adică în part design. Tutorialul video pe care îl voi prezenta în continuare va face modelarea acestei piese în modulul part design. Pentru început am intrat în part design, voi alege planul YZ, voi intra într-o schiță și voi face două cercuri. Un cerc va fi chiar aici în origine. Este vorba de cercul acesta de rază 4, deci asta înseamnă că diametrul este de 8 mm. Facem zoom. Un al doilea cerc, aici. Diametrul lui este dat de această rază de 3, deci aceasta înseamnă că avem un diametru de 6 mm. Între centrul acestui cerc de 6 mm și axa orizontală se stabilește o primă dimensiune de 10,35 și apoi, desigur, va trebui să stabilim a doua dimensiune de 38,64 față de axa verticală. Aici 10,35 mm și a doua constrângere dimensională de 38,64 mm. Se observă acest arc de cerc de rază 65 care este tangent la exteriorul celor două cercuri desenate. Este foarte simplu să desenăm un cerc care să nu fie deocamdată constrâns față de vreun element al schiței. Acest cerc îi dăm o constrângere de 65 ori 2 mm, adică de 130 de mm pentru diametrul cercului și constrângem ca cercul de diametru 8 și cercul acesta click dreapta să fie tangente și de asemenea cercul de diametru 6 mm cu acest cerc click dreapta să fie de asemenea tangente. Practic, în momentul în care fac click dreapta și aleg din acest meniu contextual, aleg tangența, schimb și tipul constrângerii. Inițial, această constrângere de 8,733 de mm este o constrângere dimensională. În momentul în care am făcut click dreapta și din meniul contextual aleg concentricitate, coincidență sau în acest caz tangență, transform o constrângere dimensională într-o constrângere geometrică. Se observă culoarea celor trei cercuri, este culoare verde, aceasta înseamnă că toate cercurile sunt corect constrânse și de asemenea complet constrânse. Continuând schița, trebuie să desenăm o linie orizontală care se va intersecta cu o linie oblică. Această linie oblică face cu linia orizontală sau în fine cu o orizontală din schiță face un unghi de 35 de grade. O linie orizontală. Atingem cercul în partea de jos. Se observă că punctul în care m-am dus cu mouse-ul se află și pe circumferința cercului. Se observă acel cerc de culoare portocalie, dar de asemenea el se află și pe axa verticală a schiței. Se observă că de asemenea axa verticală este de culoare portocalie. Deci practic punctul din care voi începe să desenez linia se află în același timp și pe cercul de diametru 8 mm, dar și pe axa verticală. Clic aici și facem o linie orizontală până aici. Putem să verificăm dacă linia aceasta este orizontală. Am făcut click dreapta pe linie, mă duc jos la line 1 object și aleg de aici orizontal. Și în acest moment apare și acest simbol de paralelism cu axa orizontală, pentru că acest simbol, acest H de aici, nu înseamnă orizontalitate, ci înseamnă paralelism între linie și axa orizontală. Știu aceasta pentru că dacă mă duc cu mouse-ul pe H, îmi apare acest tooltip și scrie
paralelism punct 15. De asemenea, voi face o linie care pleacă din capătul acesteia și atinge cercul. Puteam să merg implicit pe această soluție, unde linia albă, linia oblică de culoare albă, este tangentă la cerc, dar să încercăm și altfel. Voi face pur și simplu click undeva pe circumferința cercului de 6 mm, de diametru 6 mm. Se observă că acest capăt al liniei se află pe cerc, apare acest simbol de coincidență și de asemenea putem să dăm aici, click dreapta, o constrângere de tangență între linie și cerc. De asemenea am făcut o trecere între o constrângere de tip dimensional către o constrângere geometrică. Sigur, cele două linii, cea orizontală și cea oblică, fac între ele acest unghi de 35 de grade. 35 de grade și liniile sunt racordate în punctul lor de întâlnire cu un arc de cerc de rază 12 mm. Se folosește instrumentul corner, se selectează prima linie, se selectează a doua linie, între ele începe să traseze un arc de cerc. Raza arcului de cerc se află în acest câmp radius de pe bara de instrumente Sketch Tools. Putem să facem click undeva să stabilim această rază și această racordare și apoi dublu click și să introducem valoarea de 12 mm sau o să dau undo de câteva ori sau putem să introducem valoarea razei direct în câmpul acesta radius apăsând tasta Tab. Câmpul respectiv se selectează și aici vom introduce valoarea de 12 mm. Profilul este aproape gata, dar trebuie editat și atunci vom folosi acest instrument Quick Trim. Este o gumă galbenă. Se face dublu click pe această pictogramă. Pictograma va rămâne activă și îmi va permite ștergerea mai multor elemente din desen. Voi șterge arcul de cerc, vorbesc de acest arc de cerc mare, acesta, și apoi arcele de cerc de la interior, acesta și acesta. Se observă că profilul este tot de culoare verde, se observă toate aceste constrângeri pe care le-am pus. Ar trebui să verificăm dacă profilul este închis și dacă nu se autointersectează. În meniul Tools mergem pe această opțiune Sketch Analysis și bineînțeles apare acest status de profil închis. Se părăsește schița și se va extruda acest profil de o parte și de alta a planului în care l-am desenat pe o distanță de 17 mm. 17 mm, fiindcă aici am 20 de mm între cele două fețe. Deci asta înseamnă că aici am 10 mm și cu încă 7 mm, practic de la această axă, de la planul în care am desenat profilul până în acest punct sunt 17 mm. Instrumentul Pad, putem să bifăm aici această opțiune Mirror Extend, se introduce distanța de 17 mm și apoi, bineînțeles, se selectează acest profil. Se observă foarte clar cum profilul este extrudat de o parte și de alta a planului care îl conține, a planului YZ, pe aceste distanțe 17 mm încoace, 17 mm de partea cealaltă, astfel încât în total de la fața aceasta până la fața aceasta vor fi 34 de milimetri. Poate este momentul să facem cele două găuri
gaura de 4 mm de la capătul din stânga și gaura de 3 mm de la capătul din dreapta, fiindcă față de aceste găuri, cel puțin față de gaura de la capătul din stânga, am mai multe cote de 7, de 12, de 6 și această gaură ar trebui să existe în momentul în care voi realiza geometriile respective. Mă voi folosi de instrumentul Hole, fac click pe această față, apăs pe butonul Positioning Sketch pentru a poziționa cu precizie centrul găurii, click pe constrângere, click pe Asterix, click pe această muchie circulară, click dreapta, iată iarăși o transformare între o constrângere dimensională către o constrângere geometrică și de aici vom alege concentricitate. Părăsim schița. Gaura va trebui să fie străpunsă, deci este up to next, iar diametrul găurii, așa cum am văzut în desenul de execuție, este de 4 mm. În mod similar, vom face o gaură și în capătul celălalt, Positioning Sketch, click pe constrângere, click pe Asterix, care reprezintă, bineînțeles, centrul găurii, click pe această muchie circulară, click dreapta, concentricitate și aici se introduce diametrul de 3 mm. Bineînțeles, gaura este tot up to next, adică practic ea trece prin toată lățimea acestei piese de 34 de mm. Acest 34 este scris într-un câmp needitabil. Și el este practic calculat de la fața aceasta până la fața aceasta. Este valoarea de 34, așa cum spuneam puțin mai devreme, reprezintă lățimea piesei. Acum, se poate realiza această decupare și pentru aceasta va trebui să selectez aici planul XY. Nu pot selecta un plan aici sus, pentru că această suprafață este o suprafață cilindrică. Sigur, aș putea să selectez fața plană de aici, dar mi se pare mai simplu și mai ușor de explicat să selectez planul XY. Am selectat planul XY, vom intra într-o schiță și în această schiță voi trasa aici un dreptunghi. Latura din stânga dreptunghiului o selectez, țin tasta control apăsată, voi selecta muchia din dreapta, latura din dreapta a dreptunghiului, țin în continuare tasta control apăsată și selectez și axa verticală. Deci sunt 3 elemente selectate, aici apare 3 elemente selected, în această ordine: linie verticală din stânga, linie verticală din dreapta și axa verticală a sistemului de coordonate. Desigur, selecția multiplă se face ținând apăsată tasta Control. Cu această pictogramă, constrângeri devenite într-o fereastră de dialog, se deschide fereastra Constraint Definition și de aici se poate bifa această opțiune de simetrie. Practic, cele două linii verticale vor fi simetrice față de axa verticală. Iată, deplasarea stânga-dreapta a uneia dintre aceste linii conduce la deplasarea stânga-dreapta în oglindă a celelalte linii. Distanța între liniile verticale este de 20 de mm și în partea de sus, o să vedeți aici în partea de sus, va trebui să desenăm un arc de cerc de rază 20 de mm care are capetele pe cele două linii verticale. Cel mai simplu este să desenez un cerc care să aibă centrul cu restricție la axa verticală și raza să fie dată de distanța de la acest centru până la unul dintre colțurile de sus ale dreptunghiului. Spuneam că diametrul acestui cerc este de 40 de mm. Dublu click pe Quick Trim, se șterge arcul de cerc, se șterge această linie orizontală.
și se observă că schița conține două elemente de culoare albă. Este vorba de această linie de jos care nu prezintă foarte mare importanță, ea trebuie cumva să se afle în afara gabaritului piesei, adică nu se poate afla aici, da? Trebuie să se afle undeva aici, pentru că trebuie să taie, acest profil trebuie să taie solidul de până acum al piesei, dar acest arc de cerc poate fi poziționat cu precizie și mă uit la această cotă de 7 mm față de axa acestei găuri. Bine, axa acestei găuri nu se vede în această schiță, dar vom lua elementul de constrângere, click pe arcul de cerc și putem să rotim puțin portul de vedere astfel încât să avem acces vizual la această gaură. Dacă mergem cu mouse-ul pe suprafața cilindrică a acestei găuri, se selectează axa ei și atunci se poate aici stabili cu ușurință distanța de 7 mm. Se părăsește schița, se observă că profilul este unul închis. Folosim instrumentul Pocket. Se selectează în câmpul Selection, se selectează acest profil. Se poate bifa de asemenea această opțiune Mirror Extend, astfel încât profilul să taie complet din solidul piesei. În mod similar, se va face și decuparea din capătul din dreapta, cum privim așa, deci decuparea de aici. Avem această dimensiune de 16 mm, aceste raze de 5 mm și distanța de aici până la aceeași axa găurii de 12 plus 6, adică de 18 mm. Selectez același plan XY, intrăm în schiță, un dreptunghi, linie, linie, axă, simetrie. Distanța între cele două linii verticale, așa cum spuneam, este de 16 mm. Distanța între această linie și axa acestei găuri este de 12 plus 6. Sigur că puteam să scriu 18, dar pot să scriu și 12 plus 6, o sumă. Deci 18 mm. Ca să văd înapoi schița în mod ortogonal, într-o vizualizare ortogonală, voi apăsa pe această pictogramă Normal View. Așa. Și acum am de făcut două racordări. Instrumentul Corner, prima racordare, desigur a doua racordare. Cele două raze sunt ambele egale cu 5 mm. Trebuie să avem grijă ca această linie neconstrânsă de culoare albă să fie, cum spuneam mai devreme în cazul de decupării de jos, să se afle în afara gabaritului piesei. Părăsim schița, să observăm unde a fost desenată, tot în acest plan XY, și aplicăm tot instrumentul Pocket cu opțiunea Mirror Extend bifată. Sigur, aici cele două valori, sau mai bine zis valoarea din câmpul Depth poate să difere, dar nu cu mult, pentru că, iată, dacă o valoare, cred că minimă, ar putea să fie undeva un 13,5-14 mm, astfel încât decuparea să fie completă. Trebuie să realizăm acest profil exterior al piesei și observăm că este format din două linii, aceasta și aceasta, și trei arce de cerc, de rază 8, de rază 7 și de rază 15. Ca să fie mai simplu, vom desena linia aceasta, această rază, un arc de cerc, de fapt o să fac un cerc care va avea
raza 7 și apoi între linie și cerc și apoi între cerc și linie voi face două racordări de 8 mm și de 15 mm. Haideți să vedem. Voi selecta de asemenea planul XY. Intrăm într-o schiță. Trasăm o primă linie verticală. Știu că este verticală pentru că are acest simbol V pe linie. Bineînțeles că acest V înseamnă paralelism cu axa verticală a sistemului de coordonate. Această linie se află față de muchia de aici sau față, mai bine zis, față de fața de aici, la o distanță de 4,5 mm. Deci 4,5 mm. Vizualizare ortogonală cu pictograma normal view. Vom face a doua linie, de asemenea este verticală. Distanța de aici până aici trebuie să fie de 5 mm. 5 mm. Un cerc făcut cumva la întâmplare. Cercul trebuie să aibă rază de 7 mm, adică diametru de 14 mm. Apuc de centrul cercului, îl aduc undeva în această zonă și pot pune o constrângere între circumferința cercului și această muchie, click dreapta, tangență. Cercul trebuie poziționat și anume 10 mm, jumătatea lui 20 față de această axă și apoi 12 mm față de axa găurii. Deci, de la centrul găurii până la axa verticală putem pune 10 mm. Se observă că odată ce i-am pus diametru și i-am pus tangența, această constrângere pe care am stabilit-o adineauri de 10 mm este de fapt o supraconstrângere, dar care îmi confirmă faptul că cercul este bine poziționat. Nu vreau să șterg, sigur mi-ar fi foarte simplu să fac click dreapta pe această constrângere și dau delete, dar nu vreau să fac acest lucru. Atunci voi face dublu click, văd valoarea de 10 mm și transform constrângerea într-o constrângere de referință. Practic ea va fi de culoare verde, da? Și va fi reprezentată între paranteze. Adică îmi sugerează faptul că este o verificare a acestei constrângeri de aici. Mai am depus o a doua constrângere între centrul cercului și axa găurii. Această valoare este de 14 mm, 14,4 mm și o vom schimba în 12 mm. Putem să facem dublu click pe gumă și se șterge o bucată din cerc, cele două capete de linie, se observă profilul și va trebui să realizăm cele două racordări de rază 8 și de rază 15. Instrumentul corner. Această rază este de 15 mm și desigur această rază este de 8 mm. Profilul acesta este deschis și nu voi putea să tai cu el, de aceea va trebui să-l închid, construind niște linii suplimentare. Am luat de aici instrumentul Profile, mă duc pe capătul de sus al profilului pe care l-am desenat, mă duc o linie spre dreapta, încă o linie undeva în jos și apoi aici apăs tasta Escape ca să închei desenarea profilului.
Liniile acestea albe nu sunt foarte importante, ele pot avea diferite poziții, dimensiuni, pot fi aici, aici sau aici. Ideea este ca aceste linii să nu atingă în niciun fel solidul piesei. Putem verifica dacă profilul de aici este un profil închis, Sketch Analysis, și iată este un profil închis. Părăsim schița, se vede foarte clar profilul. Și cu acest profil se aplică instrumentul Pocket, se selectează profilul, Mirrored Extent de o parte și de alta, bineînțeles. Și iată că piesa a fost decupată într-o laterală cu acel profil. Bun, acel profil și acea decupare se află în elementul Pocket 3 din arborile de specificații. Se poate selecta acest Pocket 3 și de aici se selectează instrumentul Mirror, iar ca element de oglindire sau ca element de poziționare prin simetrie se poate selecta acest plan, care este, bineînțeles, planul YZ. Prin confirmare, prin apăsarea butonului OK, se observă că decuparea de aici se transferă și în partea cealaltă. Trebuie realizate cele două găuri de diametru 8. Pentru aceasta vom folosi instrumentul Hole. Voi face click tot în planul XY. Voi primi întâi de toate un mesaj de eroare, de informare, fiindcă centrul găurii este undeva în exteriorul solidului piesei și atunci ea nu are sens să fac o gaură în ceva care nu există. Dar vom repara imediat această eroare. Positioning Sketch. Voi lua centrul găurii de aici, acest asterix alb, o voi aduce undeva pe piesă și voi pune cele două constrângeri de aici până la plan. Trebuie să fie jumătatea lui 20, adică 10 mm. Nu, aceasta este dimensiunea. Am șters-o. Voiam să pun dimensiunea până la acest plan. Până aici. Deci aceasta este dimensiunea de 10 mm, jumătatea lui 20. Și voi pune și constrângerea între centrul găurii și axa acestei găuri, care este de 12 mm, cea pe care încercam să o pun anterior, este de 12 mm. Părăsim schița. Tipul găurii este up to next, diametrul găurii, așa cum se observă aici, este de 8 mm. 8 mm. Preview. Și am obținut prima gaură. Ca să obțin gaura din partea cealaltă, pot proceda în mod similar sau tot folosind instrumentul Mirror, adică se selectează Hole 3, se apasă instrumentul Mirror, se selectează planul YZ și se observă deja gaura de partea cealaltă. Piesa prezintă aici, în această zonă de mijloc, o decupare. Decuparea se vede foarte clar în secțiunea A, dar și în acest detaliu. Voi selecta tot planul YZ, voi intra într-o schiță și mă voi folosi de această pictogramă Cut Part by Sketch Plane, care realizează o tăiere sau o decupare a piesei, dar este doar o operație vizuală, că nu am tăiat piesa de tot, ci am tăiat doar vizual, am tăiat-o cu un plan, astfel încât să pot vedea ceva aici în interiorul piesei. Iată. Aici voi desena un triunghi.
la desenarea triunghiului am grijă ca două laturi, și anume aceasta, să fie orizontală, iar cealaltă latură, anume aceasta, să fie verticală și să avem, desigur, o latură oblică, aceasta. Dimensiunile sunt prezentate aici. Am un unghi de 63,5 grade între linia verticală și linia oblică. Deci, între cele două linii am unghiul de 63,5. Această linie oblică cu această muchie, click dreapta, am stabilit o coincidență și mai trebuie stabilită o coincidență între capătul din stânga al triunghiului și această muchie, click dreapta, coincidență. Cealaltă dimensiune este de 8 mm și îmi dă practic distanța de la capătul pe care l-am pus pe arcul de cerc de rază 65 și linia verticală, adică lungimea acestei linii este de 8 mm. Se părăsește schița, se observă că piesa a revenit la geometria inițială, deci nu mai este tăiată. Folosim instrumentul Pocket, selectăm acest profil. Se observă de aici că decuparea are în total această lățime de 5 mm. Asta înseamnă că de o parte și de alta planului vom avea o adâncime de 2,5 mm și aici se bifează opțiunea Mirror Extend, astfel încât decuparea să se facă de o parte și de alta a planului acesta, a planului YZ, cu câte 2,5 mm și, bineînțeles, distanța între fața plană de aici și fața plană de aici să fie de 5 mm. Putem verifica de altfel acest lucru folosind acest instrument Rigla, Measure Between, între suprafața plană de aici și suprafața plană din partea cealaltă, deci aici avem 5 mm. Muchile din această zonă, din această decupare, sunt racordate la rază de 1 mm, adică selectez această muchie, țin tasta control apăsată, selectez această muchie, rotez planul de vizualizare, țin în continuare tasta control apăsată, muchia aceasta și muchia aceasta și folosim instrumentul Edge Fillet pentru a stabili o rază de 1 mm. Piesa mai prezintă încă o decupare, este aceasta de aici, aceasta și aceasta. Pe suprafața de aici intrăm într-o nouă schiță. Voi folosi iarăși acest instrument Cut Part by Sketch Plane pentru că vreau să văd această față. Și muchia de aici o selectez. Se observă că a fost colorată în roșu. O voi proiecta în schița curentă cu acest instrument Project 3D Elements. Iată, elementul a fost proiectat și proiecția are culoare galbenă. Cu centrul pe acest element galben voi face un cerc. Cercul are o rază de 2 mm, pentru că distanța de aici până aici este de 10 mm, iar distanța de aici până aici este de 8 mm, de 10 minus 8, 2 mm. Are rază de 2 mm, deci asta înseamnă că diametrul este de 4 mm. Poziționarea acestui cerc se face față de axa orizontală a schiței la 7,6 mm. Deci de la centrul cercului până aici avem 7,6 mm. Cercul nu este complet, el va trebui decupat. Pentru aceasta o să mai desenez încă o linie.
această linie cu elementul proiectat, click dreapta, se alege o condiție de perpendicularitate și, bineînțeles, capătul acestei linii cu centrul cercului să fie click dreapta, coincidență. Dublu click pe gumă și aici se vor șterge câteva elemente. Acestea. A rămas o bucată de linie din elementul proiectat, aceasta de culoare galbenă. O selectez și o voi transforma în axă prin alegerea acestei pictograme Axis de pe bara de instrumente Profile. Sunt întrebat dacă linia selectată vreau să o transform într-o axă. Da, doresc acest lucru. Părăsesc schița. Se observă că profilul este deschis, fiindcă are la capete două puncte negre. Cu acest profil, care conține, așa cum am făcut în schiță, conține aici o axă, voi realiza o decupare, groove, profilul este acesta și se observă că schița conține axa în jurul căreia se realizează rotire. Aici pot să merg pe o rotire completă între 0 și 360 de grade. Dacă apăsăm butonul Preview, se observă foarte clar această decupare. Este bine. Butonul OK și, sigur, această decupare o putem copia folosind Mirror. Deci selectez aici Groove, Mirror și o putem copia și aici, în partea cealaltă a furcii, pe acest braț. Iată decuparea prezentă pe ambele brațe ale furcii. Cam aceasta este etapa de modelare a piesei. Putem să vedem care este volumul acestei piese. Am luat instrumentul Measure Item, voi face click pe acest Part Body și programul spune că am un volum de 3918,017 mm cubi. Putem să păstrăm această informație apăsând butonul OK și apare acest element Measure, care conține pe Measure volum 1 în arborile de specificații. Piesa, după cum ați văzut, nu este o piesă foarte greu de modelat, însă fără puțin ajutor pot exista unele probleme în această zonă exterioară. Foarte mulți studenți am văzut că încep să modeleze piesa pe acest contur exterior, fără să țină cont cumva de această formă pe rază de 65, pe care piesa deja se observă aici că o are. Deci ei încearcă și desenează acest profil exterior într-un plan, ceea ce nu este foarte corect, pentru că nu pot ajunge la final la forma și, bineînțeles, la volumul pe care piesa trebuie să-l aibă. Cam aceasta este aplicația. Dacă v-a plăcut, puteți să lăsați un comentariu și, desigur, să vă abonați la acest canal.